Echipa Transilvaniei Policrome a poposit la acest festival, festivalul Traisa cu povești, ediția a patra, tocmai când se deșertau poveștile rusești. Vom urmări în continuare un scurt material de la acest eveniment, după care revenim în studio cu invitata mea următoare. Hai să vedem câte sunt și să încercăm să numărăm rusește. Cea de-a patra ediție a festivalului Traista cu povești, organizat prin efortul comun al mai multor organizații civile și cu sprijinul primăriei clujene, a adus copii preșcolari și școlari pe tărâmul poveștilor diferitelor grupuri etnice trăitoare la Cluj. Ambianța primitoare a Muzeului Etnografic al Transilvaniei s-a transformat într-un vehicul magic care i-a purtat pe cei mici în țări învecinate sau îndepărtate, unde s-au întâlnit cu personaje din povești și au însușit cuvinte din limbi diferite și au fost îndemnați să-și exprime impresiile prin cuvinte, desene și colaje multicolore. Echipa Transilvaniei Policrome a poposit la festivalul Traista cu povești, tocmai când se deșertau poveștile rusești. Copiii au aflat despre instrumentele muzicale și poveștile rusești, au învățat să numere și au făcut un colaj al imaginii Bisericii Vasilii Blajennei. Noi am făcut un desen cu castel de turtă dulce din Moscova. Mi-a plăcut foarte mult povestea. Personajele din desene animate pe care le văd copiii. Povestea cu Ridichea, care a fost scoasă de un bunic, o bunică, o fetiță, un câine, o pisică și un șoricel. Am vrut astăzi să aducem în fața copiilor un pic, un crâmpei din cultura rusească, la oaltă cu celelalte culturi. Ne-am bucurat că am avut cui împărtăși asta, cui prezenta personaje de desene animate, cu cine lipi catedrale rusești și cui arăta păpuși tradiționale. Avem un pic de precedent în proiectele cu copiii, tocmai am încheiat unul dintre ele. Am venit cu bucurie și de data aceasta pentru publicul larg, pentru doritor, pentru că data trecută am fost proiectul s-a adresat exclusiv copiilor dintr-o anume școală clujană. Vasiva Mihaela. După cum am putut vedea și din materialul anterior, Centrul Cultural Rus din cadrul Universității Babeș-Bolyai a fost unul dintre participanții la festivalul Traista cu povești. Despre această implicare, dar și despre alte evenimente recente ale centrului, vom discuta în continuare cu lectorul universitar dr. Judith Bartoliș-Ban, directoarea Centrului Cultural Rus din cadrul Universității Babeș-Bolyai. Bun găsit, doamna Bartoliș! Bine ați revenit la noi în studio. Mulțumesc pentru invitație. O participare foarte frumoasă. Am putut surprinde în imaginile anterioare câteva dintre ceva din atmosfera pe care ați reușit să o creați prin activitatea gândită în cadrul festivalului Traista cu povești.
Detaliați-ne puțin cum ați gândit această activitate pentru acest festival anume. Implicarea noastră în festivalul Traista cu povești a fost foarte, foarte binevenită, pentru că în acest an școlar ne-am orientat spre un public foarte recunoscător, cel al copiilor de toate vârstele. Metodista Centrului Cultural Rus, doamna Mihaela Bogdan, a conceput acel minunat program pe care l-am văzut și în material. A fost Rusia adusă cumva mai aproape de copii, de părinți, de mediul nostru. Au avut prilejul copiii să afle lucruri poate neștiute, curiozități despre Rusia, despre simbolurile Rusiei, au făcut cunoștință cu costumul popular, cu minunata catedrală Vasili Blajenii, o bijuterie a arhitecturii ruse. Da, au palpat-o, au recreat-o, și au bucuria să le pună pe urmă pe pereți acasă sau la școală. Au făcut cunoștință cu personajele de desene animate. Foarte interesant că pe unele le știau deja, deci au avut revelație. Deci îl știm pe Mașa, o știm pe Mașa, pe Mijveț, da. Pe Fixichi. Au învățat să numere până la 7, desfăcând matrioșca. Așa, au făcut cunoștință cu nevaliașca, cu o păpușă, cred că și a străbunicilor, copiilor de astăzi din Rusia. Și Mihaela a interpretat Riepka, păcat că n-am putut să facem și teatrul de păpuși, nu am reușit de data aceasta cu Riepka. Au văzut că și puterea celui mai mic contează, altfel nu se poate extrage ridichea uriașă, și au făcut cunoștință cu instrumentele muzicale rusești, cu muzica rusească. Deci a fost un eveniment în adevăratul sens al cuvântului pentru Centrul Rus, care, cum v-am spus, se încadrează într-un ciclu de programe, evenimente concepute pentru copii. Aici vreau să intervin și să vă întreb, pentru că știu că ați mai avut evenimente de genul acesta care cumva au avut ca grup țintă principal pe cei mici. Chiar ați avut o colaborare cu Asociația Părinte în Florești și ați organizat un alt eveniment în care, de asemenea, cei mici au fost foarte entuziasmați și implicați. Da, sperăm că evenimentul pe care l-am organizat în colaborare cu Asociația Părinte în Florești și Biblioteca Octavian Goga și unul dintre hipermarketurile din Cluj, este numai începutul. A fost o călătorie foarte interesantă, culinară și culturală. Au făcut copiii cunoștință. Chiar acum avem niște imagini, da. Da, cu ceea ce este mai interesant în viața rusească, în cultura rusească. Au gustat supa roșie de sfeclă roșie și rișcă cu stafide, le-a plăcut foarte mult. Au ascultat melodii rusești și au construit turle ale bisericilor din ceapă și din ceva element pe care l-au conceput doamnele organizatoare. A fost un succes și vreau să reamintesc proiectul colegei mele Mihaela Bogdan, 7 culturi în 7 zile, cu școlile, cu una dintre școlile din Cluj, unde și momentul nostru a avut un mare succes. Și copiii au îndrăgit, sper, această mare cultură și acest popor apropiat
Pe lângă această abordare care îi apropie pe cei mici de ceea ce înseamnă cultura bogată, cultura rusească, continuați seria de evenimente pe care le organizează Centrul Cultural Rus din cadrul Universității Babeș-Bolyai. Sunt evenimente, simpozioane științifice sau întâlniri cu diverse tematici, vizionări. Ce ați mai făcut în ultima perioadă? Chiar de curând știu că ați avut un eveniment interesant cu muze. Ce fel de muză? Despre ce a fost vorba? Puțin am întârziat cu acest eveniment, n-am reușit să îl organizăm de Ziua Femeii, dar a fost dedicat momentul femeilor din toată lumea. A fost o prezentare foarte interesantă a doamnei conferențiar Diana Tetean despre poetele ruse, unele foarte cunoscute, altele mai puțin cunoscute. Ceea ce mă bucură foarte mult, se implică studenții tot mai mult, studenții secției rusă și ucraineană, în organizarea acestor evenimente, au recitat poezii și una dintre studente a avut o scurtă prezentare despre o femeie rusă care nu este poetă, dar a făcut un pas imens pentru femeile din toată lumea, primul cosmonaut femeie, Valentina Tereșcova, care a împlinit 80 de ani, deci ei s-a dedicat un moment. Am avut o conferință, o mini-conferință dedicată relațiilor româno-ruse în 14 februarie și urmează mâine să dedicăm o întâlnire tematică baletului rus. Asta este o întâlnire pe care am pus ochii. Foarte interesantă, știu că o să aveți și ceva legat de lacul lebedelor. Deci mâine, deci pe data de 21 martie, la unde ora anume? 6, la ora 6 după 6 masă, ora 18. În cinta Centrului Cultural Rus, strada Teodor Mihali 58, stația troleibusului 25, Căminul Economica 1. Acolo o să avem acest moment dedicat unei arte puțin neglijate până nu de mult. Acum nu mai pot spune, pentru că și anul trecut am dedicat o serie de evenimente baletului rus, având norocul că printre studenții noștri se află o balerină activă a teatrului, a Operei Naționale Române din Cluj, care s-a angajat să facă această prezentare și să îl readucă în conștiința noastră pe marele maestru de balet Marius Pitipa, fără de care nu se poate concepe baletul rus în ceea ce înseamnă el astăzi. Urmează un... Deci mâine, ca să încheiem și acest subiect, să reamintim, mâine la ora 18, mâine 21 martie, la ora 18, la Căminul Economic, la sediul Centrului Cultural Rus din Cluj, va avea loc acest eveniment. Deci urmat de vizionare. Urmat de vizionare, întotdeauna. Aici vreau să zic, pentru că aveți întâlniri tematice destul de dese, ce alte întâlniri tematice ați mai organizat și mai plănuiți și pe viitor, în viitorul apropiat? Am organizat un eveniment foarte reușit dedicat masliniței. Este am conferit denumirea de Adio Iarnă, Prașai Zima, cu tot pitorescul sărbătorilor, ritualurilor legate de această sărbătoare foarte populară în Rusia și am vizionat, desigur, Bărbierul din Siberia a lui Nikita Mihalkov, unde vedem în toate plenitudinea ei această sărbătoare. Pregătiți niște evenimente foarte importante pentru perioada următoare, expoziții, implicați de asemenea artiști, pregătiți întâlniri culturale, dezvăluiți-ne puțin din acest program pe care îl aveți în plan pentru lunile următoare. Atâta pot să vă spun că Muzeul de Artă din Cluj, domnul director Năstasă Covaci, în frunte cu domnul director Năstasă Covaci, au fost foarte receptivi la propunerea noastră de a organiza o expoziție de picturi în email a două doamne originale din Moscova,
Anastasia Avdovchina, care a mai avut expoziții în cadrul Centrului Cultural Rus, și o doamnă la fel de talentată, Svetlana Tot, care momentan trăiește la Budapesta. Și sub acest pretext organizăm o serie de întâlniri culturale. Va fi și balet, va fi un concert al ansamblului Voci Transilvane cu un repertoriu reînnoit de cântece georgiene, ucrainene, rusești, desigur. Da, un ansamblu despre care ne-am discutat și în cadrul emisiunilor noastre, care și-a făcut repertoriu din diverse muzici, din diverse culturi. E deja cumva renumită pentru acest repertoriu. Avem o colaborare foarte bună, îi ajutăm cu texte, cu note și din ceea ce privește melodiile rusești și ucrainene, desigur. Și o să avem și câteva surprize și, desigur, filmul rusesc nu va lipsi. O să fie și vizionat de filme clasice, filme noi, să vedem cum reușim și ce reușim. Centrul Cultural Rus, am remarcat că parcă așa, din ce în ce mai multe evenimente organizează, sunt oameni acolo entuziași, oameni dornici, în frunte cu tinerii de care dumneavoastră ați pomenit. Deci, se implică studenții secției rusă, care sunt și mult mai mulți față de anii trecuți și foarte entuziaști, foarte creativi. Nu vă spun că pregătim și un volum de povești rusești traduse de ei. Poveștile traduse de ei, acum o să redactăm așa textul și sper să iasă până la acest eveniment acela din mai. Da. Noi vă dorim succes, sunt evenimente frumoase, ne bucură de fiecare dată când prezentăm ceva care stârnește un asemenea interes atât celor mici cât și tinerilor sau și celor mai mari. Mulțumim foarte mult pentru că ați fost alături de noi, Dana Bartoliș.